Salutare, mă băieți, bine v-am găsit la un episod de Free Fire, un episod ceva mai special, pentru că astăzi, mă băieți, vom face challenge-ul vostru preferat, ce anume, ei bine, challenge-ul cu zona, și da, l-am făcut de 6 ori, cred că asta e a 6-a oară. În ce constă challenge-ul? Ei bine, probabil unii dintre voi știți, probabil alții nu. Vom sta tot meciul în afara zonei să vedem cât vom rezista și cel mai mult am luat locul 2 sau 3. Cred că locul 3 a fost maxim. L-am făcut la solo, l-am făcut la duo și astăzi, mă băieții, îl vom facem la squad. Doar că, din nou, ne lipsește un membru al squad-ului, așa că o să-l facem în 3, nu e nicio problemă. N-avem voie să venim unul lângă altul. Eu deja m-am ales zona, după cum știți, îmi place să mă duc în Sentosa, așa că o să mă duc în Sentosa. Și da, băieți, nu uitați ca întotdeauna să vă uitați în descriere dacă vreți să vedeți cine a câștigat promovare de ieri. Dați și lui acolo un like, un subscribe și dacă vreți și voi o promovare gratis, tot ce trebuie să faceți, să scrieți un comentariu la acest video. Iar eu mâine să aleg cel mai frumos comentariu și o să-i fac o promovare absolut gratis pe episodul de mâine. Și da, băieții, noi ne vedem în meci. Și s-ar putea să mai avem și un coechiper în meci, dar nu sunt sigur. Hai să vedem, băieți. Ok, mă băieții, și după cum puteți vedea, suntem tot 3 pentru că domnul Gabi nu a vrut să joace și se pare că suntem și cu player din 7H, România. Da, șmecher. Bun, să sperăm, tot ce vreau este să nu am player pe Sentosa, pentru că dacă o să am un squad pe Sentosa, o să fie nasol, deoarece nu o să apuc să iau medurile și ăia vor pleca cu vreo, nu știu, fiecare player dacă are 5 meduri, 5, 10, 20 de meduri. Da, o să-mi lipsească. Da, bun. Și vom sări. Ok, e destul de departe, e foarte șmecher și mă merge cu prima tiroleană ca să o iau de la un capăt. Ok, și hai să vedem, chiar sunt curios să vedem unde se va duce. Bine, trebuia să mai aștept puțin. Ok, se pare că unul se duce la observatorii și altul la shipyard. Ok, nice, bun. Hai să luăm tiroleana și să vedem câte squaduri vor veni sau câți playeri vor veni. Poate nu este vorba despre squaduri, poate nu vine nimeni, adică ar fi genial. Bine, mă îndoiesc că o să rezistăm toți trei până la final, pentru că totuși nu cred că sunt atâtea meduri pentru a rezista toți trei, dar nu știu, vedem. Ok, bă, pe aici nu cred că mai am playeri. Bine, e foarte rău că n-am radarul, bă, și chiar mă deranjează. Bun, hai să dăm jocul mai tare. Așa s-au zis și voi. Nice. Ok, avem și Zeppelinul pe acolo, n-are treabă cu mine, deci bă, sper să nu am playeri. E tot ce-mi doresc. Dacă o să-mi iau minus, nu-i problemă pentru că e sfârșit de sezon și da. Înțelegeți voi. Sunt pe locul, nu știu, 190, cred că, pe regional și gen nu mai contează. Chiar dacă scad vreo, nu știu, 200 de puncte, chiar nu contează. Pentru că tot rămân Grandmaster, mai sunt 2-3 zile mai sunt. Bine, când vedeți voi episodul, de fapt o să mai fie o zi sau, nu știu, 2 zile, ceva genul. Bun, hai să luăm ceva cum ar fi o armă, două, să am ceva. Bine, asta n-am nevoie de el. Ei, medul din prima, ok. O vestă de 1. Bă, mi se blochează telefonul, nu știu ce are. Trebuie să dau un reset înainte. Un restart, adică. Ok, am găsit un FAMAS, încă un med. Nice. Două meduri într-o casă, e ok. Un AK. Bă, mi se blochează jocul, destul de dezvăcă. Adică telefonul. Bă, telefonule, așa. Bun, trebuie să găsim și ciuperci. Așa. Avem și bonfire acolo, pentru orice eventualitate. O, nice, ciupercă de 1, o să mă ajute în prima zonă. Așa. Ok, hai să dacă găsim și pe aici meduri, măcar 1, 2, ca să nu, să nu zic că am venit degeaba. Ok, 1. Bă, de ce iau flash-urile? Pentru că niciodată nu le folosesc. Telefon, te urăsc, mi s-a blocat telefonul. Bun, momentan avem numai 3 meduri, dar să sperăm că o să mai găsim și prin... Ok, super că nice. Forță, dacă mai găsesc o ciupercă să mă fac full, prima zonă este asigurată. Avem scar aici. O, ghiozdan de 3. Vestă de 2, 2 încoace. Așa, avem 4 meduri. Bă, sper să găsesc, nu știu, măcar, cel mai mult știu că am găsit 30 de meduri, cred. Ok, uite un shotgun.
Deci dacă vom găsi 30 de meduri, rezist până în penultima zonă, cred. Sau ceva de genul. Încă un med. Avem 6 meduri. Scuze-mă, băieți, dacă se blochează, dar chiar am uitat să dau un reset, un restart la telefon și telefonul meu mai face figuri din când în când. Deci da, asta e. Bun, avem 7 meduri până acum. Interesant. Am lootat partea asta și din toată partea am găsit 7. Bine, sunt puține case și înțeleg. Dar aici trebuie să găsesc foarte multe meduri, nu știu, vreo 20, toată partea asta. Și în partea aia de la rotele la mici trebuie să mai găsesc și pe acolo vreo 10. Trebuie, deci n-ai cum. Iau fiecare casă. Bine, trebuie să mă grăbesc pentru că o să vină zona. Deja văd un med. Aici nimic. Sper să nu dau de player în fața mea și să mor instant, pentru că ar fi urât. Am dat și puțin jocul tare ca să aud playerii dacă am. Dar momentan e liniște și nu mă aștept să fie player pentru că a fost destul de departe și zona este destul de departe. Ok, nice. Avem aici puritoare. Hai să luăm puritoare. Ok, deja m-am făcut cu 15 meduri. Interesant. Și abia dacă am notat jumate de sentosă. Forță. Bun, hai să luăm și casele astea. Iar după aia va trebui să depozităm undeva medurile pentru că nu o să mai am loc. Băi, chiar bun lootul pe sentosă. Adică uitați-vă ce bine m-am făcut. Am 4 gluri. Am o vestă decentă. Meduri nu mai vorbesc. Ok, încă unul aici. Hai să luăm și SMG-urile. Nimic. Nimic, ok, bun. Mai lutăm, nu știu, mai lutăm partea asta pe aici, iar apoi o să depozităm undeva medurile. Cred că în casa aia cu etaj. Ca să nu le uităm. Silencer, bă, dă-l încoace. Poate, poate, cine știe, poate chiar sunt player pe aici. Bă! Vreau să iau medul și am luat anul. No, bun. Bă, va trebui să mă grăbesc. Va trebui să mă grăbesc pentru că vine zona. Hai să lăsăm repede 15 meduri aici. Dar repede rău de tot pentru că vine zona. Ok, le lăsăm aici. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 15, gata. Bun, acum hai să mai aruncăm atașamentele astea. Iar la urmă, dacă găsesc foarte multe meduri și nu o să mai am loc, o să arunc gloanțele până la urmă și glurile și tot. Dar mă îndoiesc că o să găsesc mai mult de 15 meduri. Adică am găsit 15 în jumate, cred că jumatea asta tot 15 voi găsi. Bine, dar trebuie să mă grăbesc foarte, foarte tare pentru că vine zona și nu dă e foarte mult, dar când va ajunge începe să dea câte 2 și după aia câte, nu știu, 6, 7. Și trebuie să mă grăbesc. Hai cu medurile, bă, unde sunteți medurile? Medurilor, unde sunteți? Nimic. Hai bă, pe bune, toată casa nimic. A, da, și mai am și bonfire-ul, care este gata. O să-l dau, nu știu, când aproape mor la sfârșit, cred că o să dau bonfire-ul ăla. Pentru că n-are rost să-l dau acum. Bă, dar n-am mai găsit niciun med, uitați-vă și voi de când lutez și niciun med, oare a fost lutat? Dar nu pare, da, nu sunt gloanțe luate. Bun, trebuie să găsesc meduri neapărat, bă. Nu cred că o să găsim 30 de meduri meciul ăsta. A, și mai sunt și foarte puțini playeri, dar mai sunt 15 playeri, adică 14. Oh, nice, meduri. Bun, hai să urcăm și la etaj, nu știu dacă se merită, dar dacă găsim măcar un med, chiar se merită. Hai să vedem. Ai, nice. Un med. Chiar s-a meritat. Ok, forță. Hai să încercăm să nu ne luăm damage. Ok, și mai avem puțin de rotat. Mai avem partea asta și partea asta. O să trecem repede pe la rulotele alea. Până ajunge zona, sper să termin de rotat. Adică până ajunge următoarea zonă. Încă o ciupercă, iau toate ciupercele pentru că chiar mă ajută. Așa.
A, da, și încă o chestie tare, mă, băieții, care până acum n-am avut-o. De la pisică, bine, nu pisica are abilitatea asta, dar petul nou care s-a băgat la top up și l-am luat, are abilitate foarte șmecheră. Atunci când îți dai med, îți dă stamina. Și este foarte mișto, pentru că eu când o să-mi dau medul ăsta am și stamina automat și nu o să mai scadă viața așa de mult. Bun, m-am făcut cu 6 meduri din nou. Aici afară sunt meduri. Nu sunt ok. Bă, ce mi se blochează telefonul? Hai că aproape ajunge prima zonă. Uite un med sus. Bă, dar numai câte unul găsesc. Bă, nu găsesc și eu câte două meduri. Ok, încă unul aici. Hai două, tot unul. Am 8 meduri. Bă, dacă aș mai găsi încă 15, gen să fac 15 de pe aici și cu 15 care am acolo, numai bine 30. Hai că mai trebuie unul și fac 10 și l-am văzut deja unul acolo. Forță. Forță, am găsit ceva medru, băieți. Cum ar fi să murim tot squad-ul în același timp? Ar fi genial. Gluri acolo două, dar n-am ce face cu ele. Ok, playerii mei sunt afara zonei. Nice. Și deja zona începe să dea câte două, ok. Bine, acum încă nu e în pericol, dar când va ajunge, atunci o să fie o amenințare. Ok, m-am făcut cu 11 meduri, forță. Mai trebuie încă 4 meduri să fac 30. Ok, uite, 1. Gluri, iar n-am ce face cu ele. Bă, câte gluri am găsit, jurăte. Vesta nu o să o fac pentru că nu am de ce. Ok, am mai găsit un med. Am 13, mai trebuie încă 2. Bun, hai să mai aruncăm. Arăuri, cred că o am pe Paloma și n-are rost să mai arunc. O să aruncăm niște SMG. Aici nimic, glurile. Le punem pentru că nu avem ce face cu ele. Mai aruncăm astea, astea și gata. Ne dăm puțin pe aloc. Bun, hai să urcăm și sus. Hai să urcăm și sus pentru că, da, uite, e exact cum credeam. Sunt meduri. Bine, aud zona că pleacă. Dar încă nu e o grabă. Avem timp să mergem în casa aia unde sunt medurile. Gheozna de 3 acolo. Da, 14 meduri și cu 15, 29 de meduri. Poate mai găsim pe aici un med. Dacă aș găsi un med, aș face exact 30 de meduri. Ar fi forță. Da. Ok. Bă, acolo n-am mai lootat. Luat asta n-am lootat-o. Cum ar fi să găsim aici un med? Bă, îl văd, jură-te, nu te cred. Deci, mă, băieți, dacă vreți să știți câte meduri sunt în sentul ăsta, ei bine, sunt 30, adică 15 pe care le am și cum că 15 din casă, 30. Deci, da. Bine, hai să mai căutăm, deși am mai luat pe aici și nu cred că mai sunt, dar nu știu, mai mergem și noi pe aici. Mi se pare că am văzut o ciupercă. Da, ciupercă, nice. Deși de acum o să-mi dau meduri și o să mi se încarce stamina, dar hai să o luăm. Poate ne ajută. Bun, și ajunge și zona asta. Bă, trebuie să mergem în casă pentru că de acum dă foarte, foarte mult. Ok. Bă, nu mai are rost. Eu tot încerc să mai găsesc meduri, dar cred că e inutil. Bine, hai totuși să mai caut în casă. Dar nu, că nu ta gen. Degeaba mai caut. Bă, aici am pus medurile, nu? Mamă, ce e aici? Nu mai am loc. Am 25 la mine și 29 de meduri. Bine, 30 de mai mi-a dat unul pe acolo. Și de-aia nu mai am 30. Putem să aruncăm ceva ca să mai luăm? Dar n-am ce să alung. Asta e de la Paloma. Bă, a ajuns zona, este. Da, a ajuns zona. Mamă, cât de mică e. Mamă, și dă ceva. Adică, uitați-vă puțin cât dă. Chiar dă ceva zona. Ok, să vedem viața cu echipierilor. Băi, destul de bine. Stau băieții destul de bine. Hai să mai stăm puțin, nu ne dăm medul. E foarte tare pentru că am și stamina. Eu am un avantaj față de coechipierii mei. Că eu am stamina în permanență. Uitați-vă cum încarcă stamina. E genial. Ok, și va pleca zona în 35 de secunde. Ne mai dăm unul. Hai, locule, încarcă-te. Ok, și mai dăm unul. Mai am 21 de meduri la mine.
Ok, l-am luat și pe asta, încă 25 de metri, mă băieți, încă 25, mamă, și mai am și bonfire-ul care cred că face cât un med. Bă, și ce puțin player mai sunt. Mai e un squad, efectiv. Bine, buia sunt convins că nu avem cum să luăm, chiar dacă mai rămâne un player singur, pentru că ăla are zona și obligat va câștiga. 23 de meduri. Ne dăm și pe loc. Bă, voi ați observat la costumul ăsta că mi se vede urechile, adică uitați-vă puțin. Vedeți? Ni. Mi se vede urechile, bă. Pe bune, uitați-vă puțin. Aoleu. Ok, încă 22 de metri, mă băieți. 21. Și ne mai dăm unul și mai rămânem cu... Stai, încă nu. Așa. Mai rămânem cu 20 de metri, deci 10 metri s-au dus deja. Bine, de acum va trebui să-mi dau unul după altul când va ajunge zona, pentru că dă foarte mult zona. Începe să dea, nu știu, câte 8, cred. Cu echipierii noștri se pare că încă au meduri. Mamă, cum se simte. Jură-te. Uitați-vă puțin cum îmi scade viața, bă. Am stamina full. 200. Nu îmi scade stamina din 200. Alo, cule, fă-ți treaba. În 40 de secunde pleacă și următoarea zonă. Încă nu dăm med, încă nu dăm med, pentru că îl consumăm degeaba. Ok, acum îl dăm. Mai sunt încă 3 playeri, uitați-vă și voi. Și noi suntem în afara zonei. Ok, mai avem încă 12 meduri, dacă mai dau unul rămân cu 12 meduri. Mamă, cum scade viața, bă. Hai, zona pleacă. Și-a plecat zona, ok. No meduri, bă, băieți, 9 meduri. Mamă, cum se vede în stânga acolo, vedeți cum crește viața la toată echipa, gen? Hai, alocule, încarcă-te că am nevoie de tine acum. Așa. Viper aș dă unul după altul. Și-a dat și bonfire-ul, cred că. Uitați-vă cum îi crește lui Viper la viața. Eu nu-mi dau așa chiar med, med după med, pentru că câteodată îmi crește inutil viața, gen. Cred că Vipera se va muri, primul, cred că. Ok, hai să dăm și bonfire-ul, mă băieți. Ajunge zona, mă băieți, îl dăm bonfire-ul. Mamă, nici nu se cunoaște viața care o încarcă. Ne dăm unul după altul, unul după altul, e zona foarte mică. Uitați-vă puțin, bă. Și Vipera încă nu moare și eu mai am un med și am murit, nici nu mai apucat să-l dau. Uitați-vă puțin unde sunt. Și a murit, Radu a murit. E forță. Și Vipera a rămas, care nu mai are viață și încă mai are meduri, bă, voi sunteți nebuni. Uitați-vă puțin la Vipera, bă. Îi dăm un like și a murit. Locul 2? Locul 2. Ok, 2 kill-uri și 0 kill-uri la băieții. E forță, e genial băieții. Minus 3, locul 3. Locul 2, pardon. Locul 2, minus 3. Ca să vedeți și voi ce înseamnă să ai 6500 de puncte. E genial. Ok, băieții, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați acolo să dați un mare, mare like, o subscribe. Noi, eu v-am până nu vedeți. Ceau!